Pasă bună, greșeală acolo, mergea la Sigur Ionson. Sigur Ionson în duel cu Wajda, care se agață de el, dar la limita regulamentului vine Ricardinho. Ricardinho în careu, Ricardinho, 2-0 voluntari, 2-0 voluntari, Ricardinho pasă de gol și gol. Din nou vine întrebarea, unde era Borza? 2-0 pentru voluntari. După o fază, a zis, nu a fost offside, dar sigur Ionson. Nu este offside. Săpunarul scoate din offside. Aici Wajda nu reușește să-l blocheze pe Sigur Ionson. Săpunarul și Iacob stau departe de zona fierbinte a acestei faze. Și că și Papo e un pic vinovat. Papo nu e obosit de mine. Da, păi da. Este minut. Încă o dată, pentru mine nu este o surpriză că Rapidul riscă să clacheze în repriza a doua. Încă o dată, băieții ăștia au jucat și în meciul cu CFR, care a fost o intensitate foarte mare. Nu duci la 3 zile două meciuri complicate. Două goluri primite Rapid. Ia Rapid. Și meciul capătă acum chiar valențe dramatice pentru Rapid, care